Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu YouTube, Drumul spre 50. Dar azi e primul meu podcast în care am invitata mea Simona Petrovici din Timișoara, în care drumul după 50, tu ești prima mea invitată care a și trecut de 50 de ani și așa să vorbesc cu tine despre foarte multe lucruri. Prima dată, cum e să fii forever young, cum e să motivezi toate generațiile care merg la antrenamentele tale și vreau să vă arătăm că și după 50 de ani se poate să ai o viață ca la 50 de ani, ba chiar ca mai la mult. 20 de ani. Bine ai venit, Simona! Bine te-am găsit, Kinga, mă bucur foarte mult că sunt aici. Bine ai venit acasă! Da, Stai un pic. Asta vreau să spun. Mulțumesc din suflet pentru invitație. Mă bucur că aici ne vedem, aici în Oradea, aici pentru că la mine acasă tot Oradea este. De aici am plecat acum 30 de ani și aici mă întorc întotdeauna ca acasă. Deci de 30 de ani ai plecat din Oradea? Da, am terminat liceu, am migrat la facultate în Timișoara, am terminat facultatea și am rămas acolo, m-am căsătorit și viața Și ai plecat continuă. în Timișoara. Da, și am plecat în Timișoara, unde pot să spun că nu mă regăsesc, nici după 30 de ani. Dar a stat 30 de ani totuși în oraș frumos. De câte ori te-am vizitat și aveți o echipă acolo, orașul e frumos, dar știu că Oradea e altfel, pentru că de ce am rămas și eu aici? Este vorba despre vibe-ul Oradea, despre oameni din Oradea cu care eu am fost învățată, ceea ce nu regăsesc în Timișoara. Îmi pare foarte rău, dar asta este adevărul, nu pot să zic că nu e așa, dacă așa simt. Îmi place întotdeauna să spun ceea ce simt. Cu ocazia asta vreau să-ți mulțumesc nu știu câta oară că datorită ție există Kango Jumps, datorită ție simt că trăiesc, nu doar exist. Ți-am mai spus-o și o repet pentru că efectiv asta simt. Dar povestește-ne, știi de unde? Ai plecat din Oradea. Ai doi copii. Am doi copii mari deja, 27 și 26 de ani. Așa, până să ne vedem, să ne întâlnim noi, că vreau să ajungem și acolo unde ne-am văzut prima oară. Da. Ce ai făcut tu până ne-am cunoscut? Și când ne-am cunoscut noi? Pentru că avem ceva ani, mai mult de 10 ani. Din 2012. Din 2012, ne-am întâlnit în Meriot prima oară. În Meriot, da. Acolo, la un festival unde a fost mega. Deci eu nu o să uit cât trăiesc ziua aia când am văzut 220 de oameni că sar împreună. Energia, nu se poate descrie. Deci, uite, mi se face o piele de găină numai când mă gândesc. Energia nu se poate descrie. Dar tu cum ai ajuns la festival la ora mea? Hai să o iau de la început. Deci, eu mi s-a întâmplat un eveniment foarte nefericit în familie. Mi-a murit fratele într-un accident de mașină, foarte ciudat. Și în urma acestui eveniment, eu efectiv am crezut că iau raznă. Pentru că eu am fost cea care am plecat după el, la morgă, deci nu vreau să-mi amintesc. Și ca să nu ajung pe la psihiatrie, că sincer n-am dormit o noapte de tot ce mi-a părea și vis-a-vis de 27. Așa, m-am dus la o clasă de aerobic. Am zis, ia să încerc eu cu sportul. Cu toate că eu în copilărie mi-am făcut sport, pentru că taică-meu era obsedat de Nadia Comăneci și pentru că avea o fată, zis, ia să ducă la gimnastică, poate nu se știe. Știu, ar fi vrut el, mi-a plăcut gimnastica, dar așa a fost să fie, nu am mai continuat, am făcut 8 ani suficient. Și după am continuat cu sportul, dar nu la nivelul în care să fie o mare sportivă, știi? Și m-am dus la o clasă de aerobic și acolo am dat peste o instructoare foarte faină, o tipă care era în lotul național de volei și pe această cale o salut pe Manu Oradea sau Timișoara? Manu Pimon, care este acum în Franța, trăiește. Te pupă Manu. Te pupă Manu, te pup. Și datorită ție, ea a fost cea care mi-a zis, băi, Simo, ești făcută pentru chestia asta, pe bune. Nu îți pierde timpul, aveam 30 de ani. Nu-ți pierde timpul, du-te, fă un curs, că chiar ești făcută pentru asta. Da, acasă când m-am dus, eu, ce instructor de aerobic, nici vorbă. Ok. Au mai trecut 10 ani de la evenimentul ăsta, timp în care eu am făcut aerobic, deci mergeam în fiecare zi la aerobic pentru că îmi făcea foarte bine la psihic. Să nu iau pastile, uite, m-am tratat și pot să spun cu mâna pe suflet că sportul într-adevăr este cel mai bun medicament pe toate planurile. Am
terminat și cu aerobicul, a plecat ea din țară și nu mi-a mai plăcut acolo la sala respectivă și după atât am Nu, găsit mai mult îți lipsea instructoarea. Da, Și aici pentru vreau că să punctez ce important este să ai un instructor care te motivează, care face mult bine. contează. Deci instructorul contează cel mai mult, pentru că sunt destui care fac aceeași formă de mișcare. Dar dacă nu au energia și pasiunea cu care o fac ca să transmită chestia asta, fix degeaba. Sunt o grămadă de instructori care efectiv vin, își fac clasa, a luat banul, ceau, la revedere. Cu toate că să nu vorbim de bani, că nu are nicio relevanță ce bani faci din chestia asta. Dar a plecat și nu mai a avut plăcerea de a mai merge la aerobic și am făcut o pauză. Evident că, având firmă că noi avem o afacere de familie, adică Aveți acum un mai hotel. multe, acum avem un hotel, de 4 stele. Trebuie să menționăm cum se numește. Dacă ajungeți la Timișoara, trebuie să căutați pe Simona Petrovici. Da, avem hotelul Old Town din Timișoara, în zona 0, în centru istoric. Un hotel de 4 stele și pe calea asta mulțumesc tuturor colegilor mei care au fost la mine, știind că am hotel, au poposit la mine în hotel și le mulțumesc și îi aștept. Și mai mergem, normal. Da, și îi aștept de fiecare dată, cu mare plăcere. Și atunci am făcut o pauză, că tot timpul găseam motive. Astăzi nu pot de soare, mâine de că am nenevită, ăsta e adevărul. Și deja copiii mei erau mari, erau la liceu, nu mai trebuia să-i duc la sport pentru că aveam o obsesie eu. Copiii mei trebuie să arate bine, copiii mei trebuie să facă sport de mici și efectiv i-am terorizat. Dar acum, hai să fim serioși. Este foarte important să arăți bine într-o carieră sau în orice faci în viața. Pentru că prima dată tu trebuie să te simți bine. Dacă să te simți bine, atunci oriunde te duci, ai o altă atitudine, o siguranță, o self-confidence. Când îți place de tine, când te uiți în oglindă, îți place de tine și fizic și ca și om, că ești corect, onest, cinstit, ai coloană vertebrală, nu te duci după cum bate vântul și după interes, atunci pot să spun că indiferent cu cine ai vorbit, poți să vorbești cu președintele oricărei țări din lumea asta, te simți la același nivel, nu ești sub nivelul... Da, și își faci de plăcere. Asta clar, deci subliniem de 10.000 de ori. Se vede de la distanță cine face din plăcere și cine nu face din plăcere. Punct. Și am ajuns la, făcând pauza asta de câțiva ani că m-am lenevit, trebuia să merg la o zi de naștere și am luat o pereche de pantaloni pe mine și când am văzut cum arăt eu, care toată viața mea numai asta, am zis, mamă, ce bine arată Simon, mă. Aș vrea să ne trimiți poza ca este pe Facebook. Pe momentul ăsta în podcastul nostru să arătăm înainte și după. Deci, vreau să vă zic că făceam aerobic zilnic și arătam în felul ăla. Deci nu că nu făceam nimic. Și după 6 luni de Kang Jumps, deci nu venea să cred. Deci nimeni, cine se uită pe poza aia poate să vadă că este o mare diferență. Fără dietă, fără zilnic Kang Jumps, doar de 3 ori pe săptămână. Dar alea 3 ore erau sfinte, puteam să am febră, puteam să-mi fie rău, îmi trecea instant orice chestie, eu niciodată n-am fost, vai, acum mi-e rău, vai, nu pot să merg, vai, sunt răcită, vai, astea sunt texte, că nu-ți place, punct. Deci, nu merge la mine cu scuze. Scuze nu există, mai ales când vrei ceva și îți place foarte mult ceva. Și am ajuns după pauza asta, m-am dus la o sală, am avut și o decepție așa vis-a-vis de oameni din jurul meu și am zis, mă duc la o sală unde nu mă știe nimeni, că în oraș nu știa toată lumea, afacerile pe care le aveam, clar nu știa toată lumea și am zis stop, nu mai vreau să mă știe nimeni, am dus la un job de sală, efectiv era un job de sală și acolo am nimerit peste un instructor de aerobic care era de fapt, meseria lui era kinetoterapeut și făcea dintr-o mare pasiune aerobic. Și acest om, pot să-i mulțumesc Cristi, îți mulțumesc din suflet pentru tot ce m-a învățat și mi-a zis, chiar ești făcută pentru chestia asta, tu n-ai încredere în forțele tale, tu zici că tot timpul ziceam, vai, eu nu pot să fac exercițiul ăsta când am discopatie lumbară, într-adevăr, la 3 săptămâni eram ori într-o parte, ori în cealaltă, aveam niște dureri de venea să urc pe pereți, luam pastile pentru dureri. Cu spatele cu spatele, dar partea lumbară eram praf. Dar asta din ce cauză? Copii, sarcină, nu știu, poate de la muncă? sarcină, poate de la habar n-am, mișcări greșite, știi, în casă faci tot felul de chestii rapide și, probabil că habar n-am. Cert este că îmi spunea, termina, eu sunt kinetoterapeut, adică pe mine nu mă
mă duci cu vrăjeala, că tu nu faci bine ce faci și de-aia pe tine te doare. Ok. Da, m-am învățat să fac corect și abdomenele și mi-a zis într-o zi, uite, eu te invit la o clasă, a apărut în Timișoara, la o sală pe care nu vreau să o... Da, nu? Acum că nu are nicio relevanță, a apărut o clasă nouă, Kango Jams. O să îți placă maxim, pentru că ție îți place muzica, îți place dansul și, crede-mă, eu ca și kinetoterapeut te îndrept spre chestia asta pentru că îți face bine la problema ta de spate. Vreau să cunosc pe Cristi. Și eu aș vrea să-l mai văd, dar nu știu, cred că o dispărut, nu l-am mai văzut de cel puțin 12 ani deloc. Poate s-a mutat din Nu știu, Timișoara. oricum nota 10 pentru asemenea instructor. Și m-am dus prima oară la clasa de Kango Jams. Mamă! Deci când am ajuns acolo, deci din prima oră mi-am comandat ghete. Am zis, gata, aici rămân forever and ever. Deci muzică, distracție, energie. Doamne, eram înnebunită în al doilea cer, am plecat de acolo atât de fericită, de parcă, nu știu, aș fi primit nu știu ce mare chestie. Și nu te-a durut spatele, pentru că aici vreau spatele. Vreau să vorbești un pic ce ai simțit, pentru că trebuie să transmitem totuși pentru cei care sunt sceptici. Acum nu vorbesc din punct de vedere al instructorului de Kango, vorbesc din punct de vedere al clientului Kango Jams. Mergând sistematic 6 luni de zile, că am ținut 6 luni de zile, mergeam de 3 ori pe săptămână, dar nu așa, așteptam cu nerăbdare, nu mai puteam de fericire, vai, vine ora 7, mă duc la sală. Oameni buni, nu am avut de atunci nici o durere de spate. Ce vor de genunchi, nici n-are rost, că oricum niciodată n-am avut probleme cu genunchii, dar de spate n-am mai avut nicio durere. Efectiv am simțit fericirea, că știi cum e rutina asta de toată ziua, probleme, copii, casă, familie, afacere, du-te încolo, acte, nervi în toate direcțiile. Păi eu eram cel mai fericit om cu un lucru atât de simplu. Și la un moment dat aflu că se face curs de Kango și... Deci tu, înainte să vii la festivalul din Marriott, în București, deja ai făcut cursul de... Nu am făcut cursul, am vrut să fac cursul, dar trebuia să fac un curs de aerobic de câteva ore, care trebuia obligatoriu să-l fac ca să pot să ajung la pentru că de Kango. Ca să devii tu instructor și să poți să-ți dau licența, prima dată trebuie să ai un curs de aerobic sau o facultate de sport. Da. Și atunci, în vremea aia, eu am colaborat cu World Class, cu Federația Sportul pentru Toți, era în vremea Move On-ul. Da, la Move On am făcut cu domnul Per. Salut. Hey Per. Da, noi am făcut un curs de basic pentru cei care vreți să deveniți instructori. Și atunci te-ai dus acolo, ok. Și ai ajuns în Marriott de acolo. Exact, am ajuns, este un festival de fitness. Convenție de 2 zile. Convenție, exact. Da. Mamă, cum să plec eu singură? Era pentru prima oară în viața mea, de când eram căsătorită, să plec eu singură undeva. Cum să merg eu singură la București? Mamă, dar îmi place la nebunie, deci vreau să ajung acolo. Și spre soțul meu, eu vreau să mă duc la convenția asta de fitness, eu vreau să fac cursul, nu mă interesează, poate să te ia lumea în cap, eu o să fac cursul ăsta, pentru că știți care era problema mea? Eu deja împlinisem 40 de ani. Și știi când te apropii 40, pe vremea când eram eu adolescentă, la 40 de ani, ziceam, mama, asta e bătrână deja. Și mi-a intrat chestia asta în cap și, vai, cum o să duc eu 40 de ani, vai, ești bătrână. Să devii instructor. 40 de ani ești bătrână, vai, horror, nici nu vreau să mă gândesc. Și atunci a venit la fix cireașa de pe tort, ca eu să-mi încep viața, că efectiv pot să spun că ceea ce am simțit de la 40 încoace, nu se compară cu ce am simțit până la 40. Evident, lăsând copiii, familia la o parte care nu punem altceva separat, care e fericirea, care nu se așa, dar am ajuns la festivalul ăsta. Deci, dimineața, la ora 8 și ceva, am fost prezent acolo, toată lumea agitată, multă lume, sute de oameni, eram în extaz. Am cunoscut o grămadă de instructori pe care până atunci nu i-am cunoscut, evident. Ajunge ora de Kango Jams. Era lansarea programului meu Fat Burning în 2013. Da. Și știm că au fost 220 de persoane pentru că fiecare participant avea tricou, brățară. Da. Știu că am primit cel mai mic spațiu și ei știau că o să fim 220, dar ne-au înghesuit acolo. Da. Oricum, oamenii faini și buni în cap într-o încăpere bună, știi mică. Cum e, esențele tari se țin în mici. Și era un vibe acolo.
când mă uit la filmulețe și m-am uitat, chiar se vede cum stai în față și ești acolo eram în extaz. Am venit de dimineață ca să fiu acolo în față, că totdeauna îmi place să fiu în față ca să văd tot. Ai venit să ocup locul. Da. Și deci eram în extaz. Am plecat de acolo, nu îmi venea să cred că poți să fii atât de fericit cu nimic. Că efectiv nu poți să spui că e vreun lucru material, toată lumea mă se bucură, vai mi-am luat mașină, vai mi-am luat o geantă, vai extra, ai fix zero, pe lângă ce bucurie și fericire am simțit eu în momentul ăla. Și evident că în cadrul convenției am mai fost și în alte clase. Păi aici am fost 200 și acolo 20, 30, așa, nicio atmosferă, niciun vibe, nimic, deci n-are rost. Da, pentru că am fost la STEP, am fost la o grămadă de alte clase care oricum pentru mine nu reprezentau nimic, nu mă atrăgeau cu nimic și nici în ziua de astăzi nu pot să zic că pentru mine nu există și gata. Și de acolo a început viața mea frumoasă. Și transformarea ta să devii acum să ai 20 și cât să ai 25? 25 de ani, da, pentru că anul ăsta peste câteva luni voi împlini 52 de ani și... La mulți ani și sper să vii ca să sărbătorim aici la Ionuț Jarca în studio în Oradea la tine acasă, adică, ca să vorbești de 52 de ani, adică de 25 vreau să spun, că eu așa mă simt. Poate nici nu mă simt așa bine la 25 de ani cum mă simt acum la 52 aproape. Am terminat și cursul mi-am dat examenul și am ajuns la o sală, îți dai seama, am plecat de la zero. Prima mea clientă, o salut, Florela din Timișoara, nu uite ziua aia că trăiesc, a venit cu un buchet imens de flori frumos, deci m-a impresionat până în lacrimi gestul ăsta, pentru că nu m-am așteptat. Îți dai seama, era prima clasă din viața mea, mi-era puțin și frică. Vreau să menționez că în vara aia, înainte de a mă apuca de clase, am fost în Turcia și colegul tău, care e unic distribuitor pe Turcia, exact în hotelul ăla a fost. Și când am văzut-o... Era SWAT. Da, exact, SWAT. Salut, SWAT, că nu ne-am mai văzut de atunci. SWAT. Exact. Și când am intrat în hotel, era un afiș mare. Kango Jams la ora 5. Am lăsat valiză tot în cameră, era ora 4 fără 20. Vira, mă duc să caut, că era imensitate de spațiu, mă duc să caut. Și când ajung acolo, vine el direct la mine să mă învețe cum să închid la dietă și sorry, eu știu că eu practic, pe bune, și m-am văzut cum sar și a venit după aia șefa de la entertainment pe hotel să mă roage, era o rusoaică, să mă roage cât stau în hotel să țin eu clasele de Kango. Voi vă dați seama ce era pentru mine. Eu cred că am fost de 2-3 ori în Turcia să formez instructori, dar pentru că era un resort, era foarte greu să rămână cineva acolo. Corect. Și au fost foarte mulți care s-au dus acolo și tot așa au fost pescuiți de SWAT și de și echipa. am zis să țin eu, cum să țin eu? Și acolo eram cu o prietenă de-a mea, Claudia, fiica domnului antrenor de la București, doamne, cum îl cheamă? O să-mi aminte și o să o zic. Și ea, du-te, Simon, du-te, că nu te cunoaște nimeni, ce îți contează? Da, atunci a fost prima oară ai predat? Prima oară în viața mea a fost acolo, că de-aia mi-a zis, du-te mă, că și așa nu știe nimeni, ce-ți bați capul și așa? Și peste tot strigau, today, Românca. 5 o'clock, Simona with Kango, și pe piscină toată lumea mă vedea, hello Simona, mamă, ce rușine mi-era, dar în același timp a fost cumva startul. Și am venit în Timișoara, m-am dus cu filmul la not și mă vede un fost coleg de la sala unde făcusem cu Manu și zice, băi, Simona, tu ești? Zic, da, eu sunt, dar nu ne-am văzut vreo câțiva ani buni. Și zice, Doamne, dar ce abdomene, nu pot să cred, dar ce faci? Da, foarte important, intrați pe pagina lui Simona Petrovici, să vă uitați cum arată acum, cu ce abdomen, pentru că foarte mulți sunt care mă întreabă, dar deja am 40 și ceva, cum să devin instructor? Păi așa, și ești un exemplu. Noi avem și o grupă, cei care vă uitați la noi știți despre ce e vorba, grupa Forever Young. Vă pupăm fetele de la Forever Young. Pentru că noi toți am început, cei care ați început după 2010, așa, toți avem acum avem 50 de ani. Dar e o mândrie, nu am cuvinte să explic și să vă arăt cum arată fiecare dintre participanți și instructori care
sărim de 10 ori pe săptămână și ne simțim extraordinar de bine și eu mă bucur foarte mult ca și tu ne împărtășești programul mai mult, pentru că tu fiind și o femeie de business, cum poți tu să-ți faci programul ca să ajungi la sală, ca să ai grijă de casă, ca să ai grijă de hotel, ca să mai fii și soție, călătorești foarte mult. Cum se poate totuși, la 52 de ani, cum atâta poți? timp cât ești organizat foarte bine de aici, totul se poate. Și atâta timp cât vrei, orice poți. Asta e clar. La sălile unde ai fost, că noi am făcut evenimente frumoase în Timișoara, am avut la Smart Fit un eveniment așa de fain. Am avut multe evenimente frumoase și... Ai adunat, cred, era 100 de oameni? De oameni am fost. A fost... Nu știi că trebuia să-l facem în centru și a venit o ploaie torențială și ne-am mutat cu ghetele și cu toate în sală și eram full acolo că nu mai aveam loc. A fost... Apropo, asta vreau să spun că nimeni, eu la 41 de ani m-am apucat de cursuri și nimeni, toată lumea își bătea joc de mine. Tu îți dai seama, la 41 tu ești normal, unde te duci tu, că acolo numai toți sunt tineri, 20, ce dracu cauți tu pe acolo? Dar când mă duceam la București, îmi spuneau cei de la, sunt destui, nu le dau nume, de la Move On, acoperă-te, te rog frumos, trageți un tricou peste abdomenul când ne eclipsezi, ne faci de rușine pe noi ăștia de 20 și... Nu, te rog, să mai sari în bustiere, te rog frumos. Și vreau să spun că nu am nicio durere, nu am fost la medic niciodată. Decât, am fost acum că după 50 de ani cam trebuie să-ți faci niște ecografii, niște chestii. Ba mai mult, analizele mi-a spus medicul că nu multe la vârsta mea au văzut așa analize bune. După aia mi-am făcut testul ăla de osteoporoză, perfect. Genunchii nu te dur, spatele... Ok. Absolut nimic. Și ai avut și o evaluare la domnul doctor Alin Iova, nu? Da, și mi-a zis că ce să-mi spune, n-are ce să-mi spune. Mi-a zis, știu, n-ai ce să spui pentru că eu aș simți dacă aș avea o problemă, dar atâta timp cât mă simt bine în corpul meu, n-am ce să am. Și asta vreau să zic, toate fetele mele, echipa pe care am creat-o la prima sală unde am fost, au venit după mine la toate sălile, pentru că sunt efectiv addicted. Clar. Și acum ești mi-am bolnavă, spus, trebuie să te duc la recuperare. Da, și toate au venit Centru de recuperare Cango Jumps. Am fost la Arena, am plecat de la Arena, am ajuns la Smart Fit, de la Smart Fit am plecat la Next Fit pentru că au avut niște discuții, patronii de acolo s-au certat și eu m-am dus după cel care a făcut Next Fit-ul. Au venit după mine peste tot și în continuare mi-au zis, oriunde pleci, numai după tine vom fi. Dar care e secretul tău? Care crezi că e secretul unui instructor de succes? Pentru că asta ar trebui să explicăm. Faci de 12 ani atunci, da? În 12 ani, sfatul tău pentru toate generațiile, participanți, toți cei care vor să devină instructori peste 50 de ani, ce sfat ai dat tu așa la finalul podcastului? În primul rând, trebuie să-ți placă, de aici pleacă tot, dacă nu-ți place, n-ai făcut nimic. Dar orice faci, trebuie să-ți placă. Exact. Dar dacă nu ai consecvență și nu muncești pentru ceea ce știi că vrei să obții, nu o să se întâmple niciodată nimic. Ca atare, să lăsăm scuzele, nu pot azi, nu pot mâine, astăzi sunt răcită, mâine nu am timp, că să fim serioși. Fiecare femeie când trebuie să meargă la coafor își face timp, când trebuie să meargă la un tratament cosmetic își face timp, când trebuie să-și facă un lifting își face timp. Dar tocmai pentru corpul tău în care trăiești ar trebui să-ți faci cel mai Și acum timp. hai să vorbim și un pic de prețuri. Un abonament poate să ajungă de la 200 până la 300 de lei. Cum nu poți să permiți? Dacă ești fumătoare, atunci sigur depășești 300 de lei. Corect. Dacă cumperi o haină, Orice. mâncare, dulciuri, orice, ar trebui să ai un 300 de lei sau 400 sau Nu ajunge depinde acolo. de nivelul tău. Nu ajunge acolo. Pentru că sunt foarte mulți care zic, nu pot să permit, nu am timp, am copii, am familie, am peste 50, de scuzele care se adună și degeaba, pentru că când mă uit la tine și văd cum arăți și vibrezi și strălucești și de câte ori dai un interviu sau mă duc la tine la antrenament, tu n-ai niciodată nici o problemă. Și asta vreau să vă zic,
și am mai repetat și în câteva podcasturi, trebuie să lăsăm, fiecare dintre noi are probleme, de familie, de orice, Da, dar bineînțeles. trebuie să lași afară, pentru că tu la antrenament, tu trebuie să faci un switch on și trebuie să te distrezi tu prima dată, tu să Corect. te simți bine în pielea ta, Corect. pentru că restul vine din sine. Se întorc clienții la tine pentru că tu transmiți o energie care... euforie. Exact, energie, euforie. Dar scuzele nu-și au rostul, clar, scuzele nu-și au rostul. Important este să... și încă un lucru foarte important din punctul meu de vedere, pentru o femeie, atâta timp cât nu este bine ea cu ea, nici acasă nu o să fie bine la nimeni, pentru că chestia asta o transmite. Atâta timp cât tu ești sănătos, te simți bine în pielea ta, vii fericit de la sală, tu chestia asta o duci acasă, toată lumea simte fericire, mama e fericită, mama nu e supărată, mama... Și asta e adevărul. Și asta pot să recunoască oricare femeie, că contează foarte mult atmosfera pe care o ai și acasă. Și Tu ce mai predai la... Eu mai predau și Pilates, unde la fel am o grămadă de cliente fidele acestei forme de mișcare și care, dar tot așa, datorită consecvențelor, pentru că au venit constant luni de zile, au putut să vadă ce înseamnă beneficiile. Pentru că altfel dacă odată vii de 10 ori... Bine, Pilates e un alt gen de mișcare. Nu se compară, dar se completează foarte Clar. bine. Și este Perfect. foarte frumos, Da. extraordinar. Da. Dar toată lumea trebuie să-și găsească sportul Care îi face preferat, plăcere. care face plăcere Și care îi și eu face cred bine. că tu ai rămas forever la Kango Jumps. Nu există. Deci Dar pentru poți mine... să mai începi să mergi la sală, să ridici greutăți, orice. Sper Aia că- dacă fac așa o dată de ori pe săptămână pentru mine, pentru că e bine să combin și cardio și antrenamente musculare și cu greutăți și cu... e foarte bine să combini atât timp cât îți și permite timpul, dar e extraordinar pentru psihicul meu, pentru fizicul meu, să pot să le fac pe toate. Da, îți spun, dacă ai o organizare bună, poți să faci ce vrei. Important este să știi să te organizezi. Mulțumesc, Simo. Vreau să-ți mulțumesc de 1000 de ori. A fost, Simo, și în 2019 când am ajuns în Oradea cu proiectul Capo. A ținut de mai multe ori antrenamente. În seara asta avem și un eveniment la Sfânt Andrei. Suntem invitați împreună pentru că avem și stiluri foarte, foarte similare. Da. Dar noi totdeauna ne-am concentrat la public și asta apreciez foarte mult la tine, că și tu vezi ce vor participanții tăi. Cum e când vezi un public mare și tu ești pregătită cu o coreografie, de exemplu? Aș vrea să ne spui secretul, pentru că foarte mulți nu înțeleg, nici instructori, nici participanți, ce important e ca să fie un instructor profi. Adică vine la antrenament pregătită, dar când vede un public, schimbă programul în funcție de ce Corect. public are. Tu acum ce antrenamente, ce-ți plac ție și ce merg bine la Timișoara, care... Noi suntem cu Kango Power, deci mie asta îmi place Ok. și pentru că deja am o echipă formată, așa pe parcurs mai vin unii alții noi care chiar alaltă seară îmi spunea o clientă nouă de vreo, dacă vine de 2 luni, vine la mine și spune: cum am putut eu să ratez clasele tale și nu le-am încercat până acum? Mama, dar ce fraier am fost! Am slăbit! Mă simt bine! Păi la tine e o distracție, eu nu mă simt că vin la sală, ci eu mă simt că vin să mă distrez. Să uitați la seara Kango Jumps. Nu te doare nimic, te distrezi, lucrezi, protejându-ți coloana și articulațiile, lucrezi toate grupele musculare, te distrezi. Ce vrei mai mult de atât? Liniile, toxinele și Ce vrei stresul. mai mult? Plus că limfa nu pui în mișcare decât Cu Kango Jumps. Kango Jumps. Ok, și vreau să povestesc și alimentația ta, pentru că este foarte important să înțeleagă că dacă faci sport, poți să permiți să mai... Dar tu ești campion în... Eu am un stil de a mânca ciudat și... Da, eu sunt campion în prăjituri. Și nu are nici celulită. Da. Deci eu am un stil de a mânca total contrar multor nutriționiști, instructori, Bine, dar indiferent. Eu nu mănânc carbohidrați decât seara. Și asta în zilele în care mă antrenez. Asta e clar. Și toată lumea: cum tu seara mănânci?
Da, eu seara mănânc și prăjituri și mănânc și pizza și mănânc și paste și ce vreau, dar peste zi eu nu combin decât proteină cu grăsimi. Am grijă ce mănânc pentru că eu făcând sport și atâtea ore pe săptămână și combinând și antrenamente cardio cu muscular, eu permit să mănânc ce vreau eu, sincer. Deci nu e stres pentru tine, nu te înfometezi. Niciodată în viața mea nu m-am înfometat și nu o să Deci fac. combinația. Deci asta vroiam să subliniem. Că dacă Există faci un sport balans. și ajungi la kilogramele tale la care trebuie Sunt de 10 tu te ani simți, acolo, la așa? aceleași kilograme. Și faci în continuare, pentru că nu e sezonial. Da. Deci toți cei care ne ascultă trebuie să înțelegeți că de 3 ori pe săptămână până la bătrânețe sau până la moarte trebuie să faci sport. Cum mănânci, cum bei apă, nu avem voie să ne oprim Da. ca să eliminăm toxinele. Deci dacă ai un corp sănătos, poți să permiți Poți ca să-ți Simona să mănânci Îmi place și să eclair. fac, îmi place și să fac prăjituri, îmi place și să mănânc prăjituri, dar îmi permit. Adică Deci de se îngreșat poate nu. și așa. Da, se poate. Începeți acum, nu trebuie să țineți diete. Din punctul meu de vedere, a ține dietă mi se pare o chestie aiurea, pentru că Nu n-ai este cum să ții natural. toată viața, Nu este e natural. imposibil. Deci faceți sport ca să puteți să mâncați. Există un balans pe care, un echilibru. Toată viața, dacă știi să ții echilibrul ăsta, e perfect. Ai operații estetice? Nu. Da? Absolut nici o operație, nici nu o să am în viața mea, pentru că eu am o chestie că vreau să rămân natural, prefer să îmbătrânesc frumos decât să mă mutilez pe bani. Felicitări! Înțelegi? Deci, Eu mă mândresc cu tine ca sora mea, ca familia mea. Mă simt extraordinar cu oameni pentru că vorbim aceeași limbă da. și îmi ești aproape, îmi ești aici în inima mea. Da, și tu mie, clar ți-am zis și ți-o repet și te de 1000 de ani Și mă bucur că ai venit acasă, aici la mine în Oradea. Și la mine în Oradea, acasă, la casa mea aici în Oradea, la mama mea, la ceea ce simt sufletește cel mai aproape de mine Oradea. Și te rog să mai spui Facebook-ul sau unde te găsești pe lumea cel care... Petrovici, Simona, cine mă caută, o să mă găsească, dacă vor să vină la clase, în continuare, Și sfaturi, unde sfat. voi anunța unde fi. Vreau să mai spun un lucru, să nu-l uit. Terminăm cu ceva frumos. Să nu uit. Am adus toată echipa mea la evenimentul din 2018, da? A fost recordul. Guinness-ul 2019. 2019, așa. Ce mi-au transmis fetele alea? Am zis, Doamne, nu pot să cred, ce sentiment să vezi atâția oameni pe ghete, sar, fericit. Deci nu se poate descrie în cuvinte ce am simțit atunci. Exact, era a doua oară după chestia de la Marriott, ce am simțit-o era acum la... N-am mai văzut, 2000 de oameni. N-am mai văzut nicăieri la nicio clasă, că am fost și eu la multe clase, fiind într-o sală, m-am dus la tot felul de colegi să văd una. Eu abia aștept ca cineva să ne doboare recordul. Dar nu numai pe ghete. Pe step, pe aerobic, pe orice vreți voi. Dar cineva să vină și să facă un record, pentru că așa am ridicat, am făcut un brand, am făcut un lucru așa de frumos și în chiar care se muncește pentru chestia asta. Asta n-a toți suntem în cartea recordurilor. Da, asta s-a muncit la greu pentru recordul ăsta. Mulțumesc deci frumos. eu vă aștept cu drag la clasele de Kangoo Jumps. Nu aplecați urechea la toate prostiile care se vorbesc, că îți distruge articulațiile, că săriturile, oameni buni vorbesc prostii. Da, distrug, dacă sari în Adidas, dar pe considerentul ăsta ar trebui să dispară toate sporturile. Hai să fim serioși. Dar aici să nu uitați că sărim pe niște ghete care nu le-a inventat Badia Ion, care merge cu oile pe câmp, ci le-a inventat un medic, kinetoterapeut, care tocmai cu asta se ocupa, cu recuperarea sportivilor după operații. Dar ce mă bucur că nu eu zic. Păi asta e adevărul. Continuă, te rog. Asta e adevărul. Deci pe mine chiar mă irită că sunt colegi care vorbesc tot împotrivă și foarte urât. Pentru că eu în viața mea n-am spus că clasa X distruge, care din punctul meu de vedere chiar asta e părerea mea. Aia. Bă, este loc sub soare pentru toată lumea. Hai să ne respectăm, să fim colegi. Dacă mie îmi place să fac asta, lasă-mă să fac asta. Eu te las pe tine să faci ce vrei și fiecare are vibe-ul lui și atrage exact oamenii care sunt pe lungimea de undă. Care seamănă cu tine. Exact, care au nevoie de energie. Simplu. Și
așa suntem toți fericiți, toți facem mișcare, că la urmă ăsta e scopul, să faci mișcare, să te simți, să fii sănătos. Asta e toată treaba. Și ca prin energia noastră să facem pe alții sănătoși și fericiți. Exact. Mulțumesc frumos Mă că ai venit Mă acasă. bucur că ne-am întâlnit din nou și de-abia aștept și data viitoare. Pentru mine este o onoare să fiu la masă cu tine, mai ales că știi că ți-am zis prima oară când te-am văzut, zic, mamă, credeam că ca și toate vedetele astea nu poți să te atingi de ele, nu poți să vorbești, că tu ai fost așa populară, răspuns la telefoane, n-ai nicio treabă. Tu cărai ghetele, erai cu cutiile de ghete prin tiruri pe acolo. Deci, sincer, eu n-am văzut chestia asta la nimeni. Toți sunt șefi, eu sunt Puteam să fiu. Sincer. Hai că o să fiu după 50 de ani. Da. Mulțumim frumos că ne urmăriți pe canalul nostru Și YouTube vă așteptăm la clasele noastre de Kango Jams. superbe, în care chiar o să simțiți că trăiți, nu doar existați. Mulțumesc! Sănătate, Simona, și să ne Sănătate, vedem să și fim. aici peste 50 de ani în aceeași formă. Doamne ajută! Te iubesc! Și eu pe tine!